Salut YouTube, eu sunt Rare și astăzi am revenit cu un nou videoclip și în acest videoclip fac o serie de Minecraft cu bunul meu prieten Joe90 sau Hunard42. Hei, salut, iubi! Bun, da, astăzi vrem să începem o serie de Chunk Survival. A fost ideea lui, nu mi-a răspunde acum, eu nu prea știu chestia asta. Călin, apucă-te de generator, că eu tai copacii. De ce mi-ai zis numele real, mă? Oricum și tu spuneai la începutul videoclipului, așa că... Hai, da, mă rog. Salut YouTube, eu sunt Călin, așa că troll. Da, foc? Ce ai făcut? Ce? Iar nu poți deschizi alea? Ce mai nu? Nu. Păi dar nu-l facem, mă, fă-l și tu aici. Acolo îl fac eu, dă. Auzi, stai că ies un pic, am o problemă cu texture pack-ul, intri în 30 de secunde, stai așa. Stai să schimb, îmi bag altul. Așa, dăm multiple... Bă, deja mor de foame, asta ce se întâmplă aici? Gata! Bă, eu mor de foame, ce naibii? Deja mie s-a dus un copănel, copăcel. La mine s-au dus două, aproape 3. Avem ceva de mâncare? Nu, nimic. Băi, dar nu știu ce se întâmplă cu camera, cu bandicam ăsta. Deci mereu când înainte să filmez se vede atât de frumos și atât de viu, colorat. Nu, a căzut doar cu end. Și când încep să filmez se vede ca naiba. Da. Tu acum filmezi, nu? Da. Ok. Auzi, mai să la ce mai facem generator, doar o să avem... Facem, băi Căline, Mă rog. Fă acolo, taci și înghite, fă acolo generatorul. Bine. 20. Hopa, Gangnam Style, hopa, Gangnam Style. Ok, fă un pickaxe și apucă-te și de mine, dacă tot vrei să te faci util. Mi-e prea stilă, puțin. Crafting table-ul meu. Haide, băi, fă mai repede generatorul ăla. Că vreau să-mi fac tânăcop de piche. Dar stai că trebuie să-mi fac mai întâi de lemn. Fac 2 tânăcoape. Nie. Băi, ești prea, stai, de ce nu iese? Băi, Ok, stai. perfect, ice-ul aici și lava bucket și să mergem la apă. Perfect, ai shit! Bine. Ok, nu! Nu, bă! Mă scuzați că am urlat așa, dar m-am speriat. Ce naiba? De ce s-a întâmplat asta? Am greșit generatorul, shit. Și Da, cum mai reparăm noi asta acum? Lava spre bien, șmecher. hai să luăm cobblestone. Aole, mai curge multă că mi s-a luat. Băi, cât curge! Dar de unde curge, întrebarea mea? Bă, hai mă, puțin. Ia pune Hai ceva. mă, că nu s-a întâmplat nimic, Pune ceva disperat. aici ca să se ducă naibii lava. Bă, dă-mi bucket-ul ăla și pune la Lasă-mă, lasă-mă, că am greșit eu. Și cu lava asta ce facem aici? Ce? Cu lava asta ce facem aici? Tu calmează și lasă totul pe seama mea. Dă-te, Spirel. Uite, foc. Ce să... Bă, dar nu știu, aoleu. Ai pickaxe? Vino și asta. Stai un pic, hop, stai așa, că dau și ție unul. Trandafir de la Moldova. Gata, ia-l. Așa, perfect. Stai ce, hop. Bă, ce cu stone ăla de... În fine. Ignoră. Bă, și ia toată lava aia în bucket-ul ăla. Că nu mai vreau acolo. Nu-mi place. Nu se zici harta. Dă-te că o să cad. Dacă o să cad, o să-i strâng de gât. Dar nu e vina mea, bățen. Dacă tu ești fraier, știm pe Așa, băi. Ce? Ok, stai să-mi dau seama de unde curge lava. Ia-te-ți. N-am nici. Curge lava. De unde curgi? Aoleu, ce mă enervează. De unde să curgă? Din... Taci. De acolo! Cred că am găsit, nu? Nu. Ba da, ăsta a fost. Da, perfect. Și cu lava asta ce facem aici? Căranco. Nu, așa. Da, să merg să fac. Ok, ai pus lemnul în chest?
Nu l-am pus, acum îl pun. Pune-l acum, că îmi trebuie și mie un Pun pic. și niște, eu îmi fac un târnăcop de piatră. Fac 2. Ok, fac niște... Au, ce-am făcut. Deci, dacă vă întrebați ce texture pe cam, este Fateful Venom. Și eu fac același, înainte de la altul. Bă, da, e atât de frumos texture pe Costa. Căline. Ce? Ah, dă pickaxe-ul. Așa, vedeți. Ok, bă, tu nu iei sapling-urile, mă, bă, dar ești bro, mă. Păi de ce vrei să le fac? E prea silă să le iau, nu decât de lemn, nu? Bă, să scrieți și voi în comentarii, mă, că ăsta nu e normal la cap. Taci tu, mă! Tac eu, mă, bă, fără sapling-uri nu ești nimic, mă. Perfectul perfecților. Bine, să scrieți voi în comentarii, mă. Lasă, mă. Aici rare și unboxing cu nenea Călin. Bă, parcă cu târnăcopul ăsta de stăm să ce sparge mai repede, ce pui mei. Ai Coca-Cola. Îți place ce am făcut? Vezi ce frumos e, mă? Ce faci, mă? Ce ai făcut acolo? Că nu te-am văzut? El a săcat în lavă. Băi, vrei să facem baie în lavă? Ar fi dureros, dar de fapt ar fi mortal, dar haios. Deci nu. Lasă că episodul următor facem Harlem Shake pe Junk Survival. Poftim? Episodul următor facem Junk Survival cu Harlem Shake. Oh, te-ai apucat deja? Țărani. Bine, întrebat. Nu pune nimic. Lasă-mă că știu ceva, am o idee. Eu vreau să fac, eu. Auzi? Dar uite, dacă nu te-ai apucat înaintea mea, ce să fac? Da, du-te, dacă vrei tu prelungește tu, că mie e prea sâlă. Hai să facem un pat. Ai lână? Nu, na. Păi da, ai zis că îi faci un pat. Păi da, am ață. A, stai, păi și cât ați ai? Am 12, am special. Mi-a dat nenea cu harta. Câte îmi trebuie? Da, nu o să ne ajungă. Ba da. Ba, nu ne ajunge să facem două Păi paturi. fac un pat, nu facem două. Și Păi da, dar nu ne putem culca amândoi. faci și necurându. Poate dacă găsim spider. În seara asta se culcă rare și unboxings. Oh, nu vă uitați la chat. Nu vă uitați la chat. Nu. Aoleu, mi s-a luat. S-a dus și lopata, mai fac una. Băi, dacă vii să vezi câte am făcut, până am dat de Era să stăună. pic în voi, dar în fine. Ce faci? Stai, mi s-a părut că ai făcut altceva, o prostie. Ți se par foarte multe. Băi, știi cum sunt eu? Știu. De-aia și zic. Ți se par foarte multe. Ok, las sapling-urile încet, pun spânciul, cablul. Călin, întrebarea e acum dacă mă auzi bine. Da, te aud bine. Nu. Ai. Ce ai făcut? Nu. De How ce? to swim in lava? Și mi-a... Fuck. You swimming in lava, bitch? I tried. Nu, de ce? Băi, Călin, ia repede lava bucket-ul ăla, te rog, că muri... Bă, ce se întâmplă? Da, dă bucket-ul să iau lava. Dar ce ai făcut, întrebarea mea? Am căzut în lavă. Ce crezi că am făcut? Nu, dar mai făcut să iasă lava, dar nu cădea, nu înțeleg care-i faza. Nu știu ce s-a întâmplat. Nu știi. Zău! Gata, o să se evaporeze. Ok, am mai face o Nu prostie se din mai asta. evaporă, mă, căcățenia asta de aici. O să rămânem cu ea pe veci. Căline, de ce, bă, ce-ai făcut mă aici? Bă, Căline. Lasă-mă, mă, că s-a și dat de... Bă, din nou, mă, nu se mai duce odată lava asta. Ia, firea mă, mea. mai bag în bucket-ul ăla tâmpit. Bă, știi ce? Am să arunc lavă în void. Pentru că rare și o caută. Bă, hai mă, dă-mă bucket-ul ăla, ce naiba faci acolo? Lasă-mă, mă, vine cu bomboane. Aia a fost epică. Vezi că nu o să mai dureze mult episod, nu mai filmăm unul. Cred că da. Ok, ia bucket-ul. Ce întuneric e aici. Băi, dă-mi și mie pickaxe-ul ăla și sparge tot... Uite, ia pickaxe. Poftim? Bă, ți-am aruncat pickaxe-ul. Mersi. Auzi cât a trecut din episod? 9 minute și 49 de secunde. Ok, cam aici se încheie episodul ca să facem eu un sfârșit. O să fie dramatic. Da.
E, mă rog, aici se încheie episodul. Mă, Când se hai încheie, să se încheie.